Salut! Astăzi o să filmăm primul nostru vlog pe un teren de fotbal. O să avem mai multe challenge-uri. Eu sunt Foane, el este Dani. Salut, băieți! Dani ne-a adus aici, din păcate. Nici pregătit de fotbal nu sunt, dar nu e ce vedem noi. Hai să dăm drumul la treabă. Pentru primul nostru challenge pe ziua de astăzi va trebui să lovim barca. Avem fiecare câte 4 lovituri să vedem care câștigă dintre noi. Bineînțeles, este pe flotări. Dacă am pierdut, fac 10 flotări. Dacă a câștigat, fac eu 10. Dacă a pierdut el, face el 10. Hai să vedem. Îi dau eu primul. Una, deja prima. Sunt pe val. Dani, te omor. Avem una tot. Dani a fost la antrenamente, e încălzit, eu. Două din trei, fii atent că fac 10 flotări. Hai. Dani deja a ratat una. A ratat două. Dacă pe celelalte două, la egal mai dăm câte două. Dacă pe celelalte două ratează decât una, a pierdut. Gata, ai pierdut 10 flotări aici în fața, la ecran. Se vede? Fă 10 flotări. Hai, gata. Pentru al doilea challenge vom avea tot câte 4 lovituri. El va sta în poartă, mi-o va pune pe voleu, eu va trebui să dau gol din voleu. Din 4 lovituri. De data asta miza e pe 20 de flotări. Ca să ne... Și bineînțeles că și el mi le pune, el apără, eu șutez. Să-i dăm drumul. A doua am dat bar. Acum le dau eu lui. Hai să vedeți ce-i fac. Gata? Pe ce picior? Pe drept. Hai. Bă, dar ce... Hai cu a doua. Bun, încă stăm bine, dar nu trebuie să ne luăm gol. Încă una! Asta îi rezist! Hai. Încă una! Bine! Din păcate, băieți, a fost remiză egalitate. Mai avem câte două. Să vedem din astea două ce facem. Du-te-mă încolo. Hai, mă, că mai știu și eu câte ceva, nu? Hai. Da. Repet-o că mi-ai pus-o... Da, mi-ai pus... Hai că da, gata. Am dat la vecinul, du-te și tu după. Am dat la vecinul. Am revenit cu cea de-a doua lovitură să vedem ce facem. Dai. Mă, nu cred! Hai, băieții, acum încă o dată să vedem ce iese. Pornim. Hai. Mamă! Hai. Pasă de Champions League. Hai.
prima. Da, a fost decât prima. Bine, mă! Bine! Îl punem acum pe Fani să facă 20 de flătări. Hai, forță! Le numesc? Hai, dă-i! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bine, bă! Bine, bă! Bă, n-am crezut în viața mea că sunt atât de greu. Mă, și am fost sportiv la viața mea. Da, degeaba am fost. Acum am avut nevoie de câte o sticlă. Trebuie să lovim de 5 ori sticla. Și hai să-i dăm drumul la challenge. Care de primul? Filmezi? Mamă, deva sunt strâm. Una, s-a dus, pa. Am 3. Dacă nu dăm din astea 3 bucăți, crăpăm. 4. Nu, am câte 5 sau câte 3? De 5 ani. Mai avem 4, nu-i panică. Mai avem 3, nu-i panică. Nu! Mai am 2, e panică. Acum e panică, gata. Băi! Cât de curând cu aia așa să o dau. Dă-mă încoa. Că e gata. Asta o iau. Fiți atenți că o iau. Dați cu... Fiți atenți cu abonați dacă dau. Acum va da Dani. Sperăm să nu dea. Atât sperăm să nu dea. Că la finalul acestui challenge, cine strânge mai multe puncte, eu deja am 1, el 1. Cine strânge mai multe puncte îi dă provocare celuilalt. Și e obligat să o facă. Așa că abonați-vă până la final. Acesta este canalul meu de acum, din momentul de față de vloguri. Și sper că vă place. Pe viața mea nu vezi ce Adidas ai tu, mă? Dați un like pentru asta. Dați un like pentru asta. Viața mea deja mai bătut, ce să-i mai dăm? Dă-i acolo dacă vrei. Ia, pentru următoarea, dacă dă, vă abonați. Vă abonați și dați like. Dacă o dă pe următoarea pe asta, dar atunci concentrează-te că pe mă. Dacă o dă, vă abonați. Am dat. A dat de mi-a rupt capul și el. Mai sunt două probe, una de rezervă, în caz că iese 2-2 la challenge-uri. Și dacă o câștigă el pe următoarea, hai să aproape. Dacă el o câștigă pe următoarea, mă va bate și îmi dă provocare. Dacă eu îl bat, e remiză și mai e una pe lângă toate. Pentru următorul challenge, va trebui să dăm bară de aici, deci nu de la jumate, cum am dat prima dată, de aici, 15 metri. Să vedem dacă o lovim. 4 încercări. Țineți în pumn. Mă, mie mi s-a părut că am atins-o, am expelit-o. Tu? Eu am văzut că n-am atins. Bun, mai am 3. Ne uităm pe cameră de video, pe edit. L-a atins-o? Da, atins-o. Mai am 2. Hai mă că pe asta o iau. Acum mi-am stabilizat piciorul de lemn. Bă, aia de sus, aia de sus. Mai am una. Deci dacă n-am dat-o pe asta, m-am nenorocit că ăsta nu-i de la să-ți dea o provocare pe 100 de flăcări. Ăsta mă pune să mă ud în cap, să mă dau la babe. Acum dacă o fi o babă de aia la altă, înțelegeți. Bă, n-am luat-o.
Acum a venit, fraților, provocarea. Are de făcut 50 de flătări, are 10 încercări să dea la bară. De fiecare dată când a dat bara, îi se scade 10 puncte din aia 50. Deci, bă, Hai să băieți, vedem ce face. m-am omorât cu asta, sperăm să fie bine. Le dau de vaccinii. Acum îți propun ceva. Ori dai și dacă o ratezi faci 40 de flătări, ori dacă nu alegi să dai o bară și scapi de o bară gol și scapi de flătări 40 și faci doar 10. Hai să te vedem. Am alunecat! Hai, 40 de flătări. Băieții, l-am spart! 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Bă, vă abonați pentru asta. L-am spart, băieții! Acesta a fost videoclipul din ziua de azi, m-a spart Dani. Aici a fost Fane, aici Dani. Vă mulțumim pentru vizionare, sper că v-a plăcut. Sper că o să vă mai uitați, dacă v-a plăcut lăsați un comentariu, abonați-vă, dați și voi un like. V-am pupat, ceau bă!